Versetul zilei 169, Psalmul 27, versetele 13 și 14. O, dacă n-aș fi încredințat că voi vedea bunătatea Domnului pe pământul celor vii! Nădăjduiește în Domnul, fii tare, îmbărbătează-ți inima și nădăjduiește în Domnul. Dumnezeu vrea de la tine să continui să lupți, să rabzi și să speri. Nu renunța acum la sfârșit. Speranța în Dumnezeu îți oferă acea siguranță și încredere că vei primi rezolvare în problemele și dorințele tale. A spera nu înseamnă ceva incert și nesigur, ci înseamnă a fi ferm încredințat că Dumnezeu va lucra. Chiar dacă nu simți nimic în privința aceasta, depășește-ți sentimentele, făcând ceva mai mult, crezând și sperând în Dumnezeu.